Salutare lume, eu sunt Olpaurios. Astăzi voi prezenta tot inventarul, setările mele. Apropo, sunt de la Vlață 2, mulțumesc pentru setările perfecte de 5 degete. Voi arăta și staticile mele și haideți să începem. Deci este un inventarul meu. Este mai puțin 3 gold, un FS aici, un Tech 9 Tropic, un M110 Pursuit, un MP5 DAS, dar schema asta, chiar dacă e în cameră, USP Ray, preferatul meu schimb USP, a doilea putare. Prețul la line asta chiar e tare, nu am ce zice. Acăr tigărul ăsta care e scump, chiar dacă e common. E foarte tare. Și MP-ul ăsta, nici nu știu, dar pur și simplu l-am. Și am trecem acolo, nu avem nimic. Prieteni, nu e foarte important. Așa, trecem aici. Stările de la control, le-am luat de la Vlață 2, sigur, le-am luat. Aici îmi pun One and Weapon Standard. Region, select, e pus Moldova. Privacy, uite tipul everyone, atâția și nu contează. Video, la prima o am pe very low, a doua aici, very low, asta pentru ca să meargă foarte bine FPS-urile. Anti-shine trebuie să le pun pe disabled. Și am 60 de FPS-uri. Cât vă țin device-ul? Asta pe mine iPad-ul ăsta. Air 2 mă ține 60. Voi ați uitat că eu filmez. Proste. Așa, revine la subiect. Deci am și un iPhone 10 care pe el merge 20 FPS-uri. Controle am pe toate pe 5. Așa, sensibilitatea mea așa s-a obișnuit eu. Și am aici 117. La jump am button. Că-i prostie, mai ales pe double tap. La joystick am fixed. Nu, trebuie să ne schimb aici puțin. Ne schimb aici, că nu pot să stai acolo. Așa, așa, fixed trebuie pusă. De exemplu, cum mergeți voi. A puteți fi și free touch, da, nu folosesc free touch. Fire button, la button only. Așa am crosshair, am aici culoarea, cum să spun, mov, așa. Deci, așa controlele lui de la Vlață 2, mulțumesc de țintă, brodere, te pup, trebuie să fie static apropo. Așa, toggle și in a window. Nu pun un de radar, că-i prostii tot. Și astea. Astea sunt toate lucrurile mele. Tot este exact ca la Vlață 2. Așa. Să le pun așa. Mai precis decât foarte bun. Vlață 2, mulțumesc pentru că este foarte bun. Le ador. Dau Apple. Numai că aici am singur lucru ce să-l fac. Nu, asta trebuie să uităm. Așa stai asta. Așa îmi place. La sound am tot pe 1-1-1. Așa, așa pot juca. Și așa, nu contează. Dar spun asta. Așa. Ok. Așa. Control. Nu l-am arătat. Așa am. Ce să mai arăt? Da, nimic. Nu decât statisticile. Așa am bronz 2. Haideți să vă arăt aici. La compi am avut cel mai bun bronz 2. La LS silver. Nu a făcut nimic. Și în total am 94,4 ore, deci display 224,
Și da, asist 136, 22.042 de shoturi, hituri 2644, 2095 și 11 pe între turbinerul ăla. Deci, istorie, când am început, n-am început 14 martie, parcă prima dată compe-ul și astea. Pe ce am așa mai puțin? Pe Glock am așa de puține. Îți minte că am cel puțin 3. Asta nu contează. Și mai mult am pe AK 12, cu 3 în 4-1. Nu pot scrie că am pe AVP așa de multe kill-uri. Pe AVP, pe Tigal normal să am. Pe 90 nu chiar joc PS. Da, așa. Cam acesta a fost clipul. Sper că v-a plăcut. Eu am fost Old Power. Noi ne vedem data viitoare. Și pa, pa!